Mulțumesc mult pentru invitație și mă bucur să pot fi în fața dumneavoastră astăzi pentru a vă prezenta o abordare nouă care se derulează în acest moment în cadrul Autorității de Supraveghere Financiară. Supravegherea integrată și bazată pe riscuri va transpune în practică cerințele și în zona pieței de capital și în zona asigurărilor, Basel III, Solvency II, care solicită trecerea la un risk-based supervision, de la rules-based, principles-based supervision, conform reglementărilor de până în prezent. Vom vorbi și de lucruri concrete. Supravegherea integrată, Direcția de Supraveghere Integrată în care lucrez nu este o unitate antifraudă, dar noi urmărim și va trebui să punem la punct mijloacele pentru a reduce potențialitatea fraudelor prin monitorizarea continuă a riscurilor la nivelul sistemului financiar. Și din acest motiv o să dăm destul de multe exemple referitor la anumite fraude, manipulări de piață, situații care se întâmplă în acest moment, pentru a vedea concret de ce este nevoie de niște măsuri suplimentare. Revenind la supravegherea integrată și a managementului riscului, această unitate nouă după înființarea Autorității de Supraveghere, care a adunat cele trei piețe financiare, piața de capital, piața asigurărilor și piața pensiilor private, fiecare din aceste sectoare rămânând cu supravegherea proprie la nivel micro, supravegherea integrată dorește să implementeze o supraveghere macroprudențială pentru a evita riscurile principale. Și din acest motiv ne vom focusa pe managementul riscului, managementul crizelor, ca o unitate nouă creată la nivelul pieței financiare nebancare. În zona Băncii Naționale acest lucru deja se întâmplă, în zona financiară nebancară, conform noilor reglementări, urmează să se transpună un sistem de management a crizelor și stresare la test, cât și în zona protecției consumatorului și monitorizării pieței din perspectiva conglomeratelor financiare. Plecăm de la ideea că activitățile financiare se bazează pe sisteme și construcția sistemelor și controlul lor nu ține neapărat cont de ce procesează ele în sine, principiile fiind acelea și managementul riscurilor operaționale principiile managementului de riscuri operaționale putând fi aplicate într-un mod uniform pe toate cele trei piețe, pentru a avea o abordare unitară pentru prevenirea și răspunsul la crize și pentru protecția consumatorilor din perspectiva mesajelor negative care pot să afecteze piața din cauza unor fraude sau unor situații de manipulare. În zona pieței de capital mai ales, dar și în toate celelalte zone, dematerializarea, acțiunile practic nu mai sunt pe hârtie, nu mai sunt cupoanele de acum 20 de ani, totul se ține într-o formă electronică și informatizată. Această tehnologizare creează noi riscuri și noi expuneri, care trebuie tratate unitar prin implementarea metodelor specifice solicitate de reglementările internaționale, sisteme de guvernanță, de transparență, segregarea atribuțiilor, fit and proper, implementarea unor puncte de control foarte clar definite, din care să extragem indicatori de risc care să ne permită să colectăm informații și să luăm decizii atât în supraveghere, supravegherea fiind o activitate off-site, cât și în activitatea de control efectivă, controlul fiind on-site la entitățile supravegheate. Inclusiv noi concepte de audit trebuie implementate, pentru a putea să sincronizăm conceptul de risk-based supervision cu lucrurile practice care se întâmplă în jurul nostru. De multe ori auditările, cel puțin în zona sistemelor informatice, capătă un caracter formal și trebuie să-i dăm un caracter de business, iar companiile, entitățile supravegheate să beneficieze din perspectiva business-ului de componentele de control și audit, nu ca o formalitate sau o obligație care să genereze cheltuieli suplimentare. Activitățile principale în domeniul managementului integrat al riscului vor porni normal de la stabilirea politicilor și strategiilor aferente, până la implementarea scenariilor de prevenire a eventualelor situații neconforme cu reglementările și limitarea costurilor provenite din dificultățile întâmpinate de către entitățile supravegheate datorită unor situații speciale. Revenind la managementul riscului operațional, managementul riscului operațional se ocupă de oameni, de procese, de sisteme și evenimente externe. Gândindu-ne care este sistemul de generare a fraudelor și cine participă la o fraudă, fraudele sunt realizate de oameni, sunt favorizate de mediul extern, de contextul social, de nivelul educației sau de lipsa educației,
se bazează pe încredere și pe lipsa de cunoaștere a celorlalți, beneficiază de slăbiciunea proceselor, absența punctelor de control și a guvernanței, slaba pregătire a personalului, utilizează informații în formă dematerializată sau accesează neautorizat sisteme și beneficiază de lipsa de sincronizare a cadrului legislativ cu fenomenul infracțional economico-financiar și a lipsei de expertiză judiciară de multe ori. Pe zona aceasta de expertiză judiciară sunt foarte multe lucruri de pus la punct, pentru că este nevoie, într-adevăr, de o valoare adăugată adusă în fiecare caz în parte. Din toate aceste aspecte, managementul riscului operațional este un element care îl tratăm într-un mod special în cadrul autorității de supraveghere. Trecem la niște lucruri mai concrete, ce au în comun evenimentele de mai jos și câteva din ele le voi detalia și ulterior. Am avut chiar în lunile trecute evenimente de fraudă prin evaziune, spălare de bani în zona de asigurări, contracte de asigurări care erau chemate înainte de scadență și practic erau mascate salarii sau alte beneficii care anumiți angajați le primeau sub forma contractelor de asigurare. Fraudă prin polițe false. Chiar de curând a fost în presă o situație în care polițele erau tăiate, dar practic nu ajungeau la firmele de asigurări. Clienții considerau că sunt asigurați, dar de fapt polița respectivă nu era înregistrată. Avem cazul VBS Holding, la care voi reveni mai în detalii ulterior, cu foarte multe aspecte, de la fraudă în raportare până la depășirea mandatului acordat și inginerie socială, cazul fiind încă sub investigare. Fraudă prin schemă Ponzi, tranzacționări excesive, situația pieței Forex, care probabil este cea mai critică în acest moment și este sistemul de alertare cel mai puternic. Bănuiesc că majoritatea dintre dumneavoastră ați primit telefoane de la agenți comerciali ca să vă spună ce ușor și ce bine este să investiți în produse Forex. Și voi reveni cu detalii asupra acestui subiect, deoarece reprezintă o criticitate mare din toate perspectivele în acest moment. Am avut un caz al unui trader, numele le dăm numai în zona în care companiile respective nu prea mai sunt pe piață sau persoanele respective sunt sub investigație, deci nu dăm nume concrete. Ne interesează fenomenul, ne interesează unde trebuie să ne uităm pentru a putea lua măsurile aferente. Deci, în cazul acesta, Biforex Global Trading, iarăși tranzacții pe platforme Forex realizate cu instrumente neautorizate care nu intrau în sfera instrumentelor financiare. De fapt, aici este și marea problemă cu instrumentele Forex. Nu există cadru de autorizare, acționează în afara pieței autorizate, nici ASF-ul, nici BNR-ul nu reglementează această piață și, practic, oricine joacă în zona Forex, joacă într-o zonă în care nu se poate duce la cineva să se plângă ulterior, pentru că nu există un cadru legal care să încadreze aceste operațiuni financiare. Cazul Agentul, pe care îl voi detalia ulterior, Broker SA, utilizarea frauduloasă de fonduri, cazul furtului de acțiuni, este un caz destul de mai mediatizat, având în vedere persoana care i s-au furat acțiunile, voi reveni asupra lui. Și noi considerăm că lipsa sistemelor de guvernanță, acestor puncte de control în cadrul managementului riscurilor operaționale, lipsa de informare, plus operarea în cadrul nereglementat, sunt numitori comuni ai acestor incidente și acestor situații care au fost expuse. Dar am vorbit de piața românească. La nivel mondial, lucrurile sunt la o altă scară, cum probabil și România este pe ultimile locuri în Europa și în zona aceasta suntem pe ultimile locuri în Europa. Că manipularea pieței, fraudele, se întâmplă peste tot și se întâmplă la scări epice, de exemplu în cadrul Madoff, în care sumele fraudate au atins 65 de miliarde de euro. Avem mai curând cazul UBS sub investigare, care este un caz foarte clar de abuz de piață și manipularea pieței. Cazul AIG, care a trebuit să fie în zona asigurărilor, pensiilor private, a trebuit să fie privatizat de statul american datorită expunerilor pe CDS-urile care au fost unul din factorii generatori ai crizei. Iar răspunsul, pentru că nu este un răspunsul nostru, este răspunsul celor de la Risk Business Americas, pentru a vedea corelarea într-un fel și cu nevoia românească de a aplica aceleași principii, răspunsul se referă exact la prevenirea
acestor lucruri prin implementarea unui indicator de risc, prin măsuri operaționale, prin monitorizarea continuă, agregarea și analizarea datelor. Nu ajunge să auditezi o dată pe an sau o dată la 3 ani sau să faci controale din când în când, ci trebuie să ai un sistem de monitorizare continuă care să te alerteze când sunt anumite probleme. Modelul VBS Holding, probabil de asemenea unul din cele mai mediatizate modele asupra căruia s-au dat interviuri inclusiv din Islanda. Este vorba de administrarea în paralel a unui SIF autorizat și a unui SIF neautorizat. Clienții practic semnau contracte cu entități neautorizate, nereglementate de piața de capital. Practic, clienții dădeau mandat specific brokerului să desfășoare anumite operațiuni. Brokerul respectiv depășea mandatul, având în vedere că nu avea un cadru legal prin care să fie tras la răspundere, dar, pe altă parte, există un cadru legal în România datorită fraudei prin raportare. Rapoartele primite erau false, clienții credeau că totul este în regulă. Acest caz este încă în investigație. Pe anumite plângeri s-a dat neînceperea urmăririi, altele sunt în investigație și probabil situația se va clarifica într-un viitor. A mai fost un model de companie, Dream Team Asset Management, care sub paravanul unei companii autorizate desfășura activități care erau neconforme cu regulile pieței. Practic, clienții semnau contracte de împrumut, nu efectuau operațiuni financiare pe produse reglementate. Era un fel de schemă Ponzi, care la un anumit moment, când mai mulți clienți și-au cerut banii înapoi, persoanele care au desfășurat activitatea au dispărut. Modelul Capital Partners din Cehia au angajat o firmă de consultanță în România, atrăgeau clienți din România, aceștia intrau pe platformele de tranzacționare din Cehia, erau îndemnați să depună banii în nume propriu, deci practic fiecare client nu putea după aia să se plângă că nu a făcut operațiunea cu mâna lui și din acest motiv a fost un caz destul de complicat de a fi trași la răspundere cei vinovați. Clienții erau stimulați să tranzacționeze excesiv, similar cum este și pe piețele Forex, cu efect mare de levier și în final se pierde tot capitalul. Modelul firmelor Forex neautorizate, problema este că unele operațiuni Forex se fac și sub firme autorizate, deci se poate cumpăra o firmă, o societate de investiții financiare care desfășoară activități, care are anumite activități autorizate, dar în plus se desfășoară sub paravanul acelei firme și activități neautorizate de tip Forex. Marketingul deosebit de agresiv creează o impresie de soliditate. De exemplu, cei care sunt contactați, sunt invitați să vină la sediul firmei respective și agentul nu se deplasează niciodată la ei și insistă să fie vizitați, pentru că sediul respectiv prezintă o anumită opulență. Cei care desfășoară activitatea acolo doresc să dea impresia solidității unei firme cât se poate de puternice, dar în spate activitățile sunt realizate numai în beneficiul celor care generează activitatea respectivă. De exemplu, agenții respectivi sunt bonificați numai la sumele aduse în cadrul companiei, deci nu sunt bonificați pe sisteme care să dovedească că există un interes foarte clar ca acel client să câștige bani. Și ideea este ca acel client să piardă bani, să mai aducă încă o dată banii și așa mai departe. Se înregistrează, unii clienți au realizat câștiguri, dar numai că în momentul respectiv au fost informați că au avut o problemă tehnică pe server sau din punct de vedere informatic și nu s-a putut procesa tranzacția, cu toate că ea s-a procesat. La normal, cei 20-30 de mii de euro câștigați au rămas la nivelul firmei, clientul respectiv neprimind nimic. S-au constatat manipulări ale cotațiilor, ale spread-ului, alte elemente specifice, executări discreționare de ordine, falsificări de solduri, refuz de a onora cererile de retragere, cum v-am menționat. Și aici este efectul acela de levier în care nu avem cazuri clare de spălare de bani, dar probabil este doar o problemă de timp. Când ai un levier de 1 la 10.000 și tu investești $1.000 și practic printr-o tranzacție cu aur, într-un moment în care crește tranzacția, valoarea aurului
cu $10 tu să poți să câștigi $1.000.000 în câteva secunde și după aia, practic, pe o problemă tehnică, suma aceea de dolari să rămână în cadrul companiei sau să ajungă la un anumit client înapoi, sunt tot felul de posibilități operaționale prin intermediul acestor firme de a genera și a susține anumite activități care pot fi fraudulente și din acest motiv căutăm să reglementăm această zonă, dar până în momentul reglementării dorim să atragem atenția asupra pieței Forex în mod anume. Modelul utilizat sub numele de cazul Agentul, în care se foloseau documente false, se semnau procuri de reprezentare, prin procurile de reprezentare se deschideau conturi în numele clienților, se efectuau operațiuni în numele acestora, normal banii nu ajungeau la clienți. Acesta este un caz documentat și închis deja, dar arată complexitatea tipurilor de operațiuni care trec din zona financiară în zona bancară, apelând la toate mijloacele disponibile pe piață. În cazul furtului de acțiuni, iarăși un furt foarte mediatizat, în care e o combinație de fraudă la un broker, cu deschidere de conturi și operațiuni de scoatere a banilor și practic de spălare a banilor prin sistemul bancar, care a ajuns să afecteze și până la urmă și n-a afectat, dar a fost o investigație și după cum știți, chiar și tranzacționarea fondurilor de pensii s-a oprit pentru o zi pentru a putea să se vadă că totul este în regulă. A fost totul în regulă, deci nu a fost nicio problemă, dar practic un incident de furt de identitate a afectat piața de capital, piața de pensii și piața bancară. Din acest motiv, abordarea noastră de supraveghere integrată se referă atât la activitățile verticale cât și la orizontalitatea specificul infracțional aferent criminalității economice, financiare în cazul acesta și măsurilor necesare de a fi luate pentru a preveni. Pentru că nu ne așteptăm să îl reducem, dar parafrazând cum piața financiară fără fraude ar fi cum este creștinismul fără iad. Probabil nu putem să le eliminăm, dar să încercăm să ajungă cât mai mulți în rai. Modelul furturilor de acțiuni de la SIF-uri, iar zona bursei, zona depozitarului central, e o zonă în care ne uităm cu mare atenție, deoarece în trecut s-au produs evenimente în care, datorită sistemului de conturi globale, în care informațiile despre client sunt ținute la nivel general, dar pe altă parte la nivel de depozitar există niște informații individuale și legătura dintre depozitar, bursă, brokeri, de multe ori este o structură destul de complicată și nearmonizată cu legislația, poate de asemenea să genereze anumite cazuri de fraudă pe piața de capital. Ca o informație, la depozitarul central sunt vreo 9 milioane de oameni care au acțiuni, să spunem, mai simplu, mai ales din zona de cupoane de acum 20 de ani. În zona de intermediari financiari sunt vreo 90.000 de jucători activi. Deci de la 90.000 până la 9 milioane e o zonă de clienți care au în momentul acesta instrumente financiare de care nu beneficiază sau care sunt parcate. Referitor la manipularea pieței, pentru că avem fraude, dar avem și manipulare. Deci nu înseamnă că este un fenomen penal, ci intră în zona de contravenții. Cea mai mare contravenție care s-a dat până acum la o persoană fizică a fost de vreo 880.000 de lei, deci o sumă importantă. Cazul prezentat aici de manipulare este realizarea unei tranzacții folosind informații confidențiale care nu erau disponibile pe piață, atât la nivelul cumpărătorului cât și la nivelul vânzătorului, pentru a realiza o tranzacție importantă sub valoarea pieței, în beneficiul ambelor părți în final, chiar dacă probabil ideea ar fi că vânzătorul ar trebui să-și obțină cât mai mulți bani, elementele arătau de fapt că și vânzătorul a avut un interes ca să intre sub prețul pieței pentru a realiza achiziția pachetului respectiv, care reprezenta aproximativ 65% din capitalul social al emitentului. Un alt caz, iarăși revenind la cum poate fi manipulată
piața prin diseminarea de informații false, eronate sau înșelătoare, iar aici, iarăși, cadrul legislativ trebuie să se întărească, pentru că informațiile care sunt transmise, cunoscându-se în spate că lucrurile stau diferit, duc la distorsiuni care pot afecta încrederea pieței. Autoritatea de supraveghere financiară are două obiective principale: stabilitatea financiară și protecția consumatorului. Iar protecția consumatorului este unul din lucrurile principale de care ne ocupăm în acest moment, stabilitatea fiind în acest moment destul de bine controlată. Ce este de făcut în perioada următoare? Creșterea capacităților de supraveghere prudențială, instaurarea cerințelor de transparență, guvernanță corporativă și fit and proper, implementarea sistemului de management de riscuri operaționale prin puncte de control la nivel de personal, procese și sisteme, modificări ale mecanismelor de pre- și post-tranzacționare, separarea platformelor de trading și post-tranzacționare, livrarea produselor odată cu banii și conturile globale să fie conturi globale la nivel real. În acest moment, chiar dacă din punct de vedere scriptic suntem aliniați la nivel european, implementarea ține foarte mult cont de specificul românesc. De multe ori normele europene le implementăm, le declarăm implementate, dar le implementăm în specificul local, nefiind sincronizați conform best practice-urilor externe. Și aici avem iarăși în acest moment anumite inițiative. Zona de educație și de informare a publicului, cum este și evenimentul de astăzi, prin care încercăm să prezentăm anumite lucruri concrete, și succesul și pedepsirea celor care beneficiază de slăbiciunile sistemului și slăbiciunile oamenilor și ale proceselor care funcționează în acest moment.